Într-o mașină ești mereu într-un compartiment și, pentru că te-ai obișnuit, nu-ți dai seama că prin geamul acela tot ce vezi este ca un televizor. Ești un observator pasiv și totul se mișcă plictisitor într-un cadru. În schimb, atunci când ești pe motocicletă, acel cadru a dispărut. Ești complet în contact cu toate, ești în scenă, simți tot și nu doar o privești, ești acolo, iar sentimentul de prezență este copleșitor. Din păcate, suntem atât de grăbiți în viața de zi cu zi, astfel că, de cele mai multe ori, nu avem șansa să trăim și să fim prezenți. Rezultatul este un fel de superficialitate nesfârșită, ce durează zi cu zi, o monotonie care lasă o persoană să se întrebe ani de zile mai târziu unde i-a dispărut viața, iar apoi să-i pare rău pentru că totul s-a terminat. Ceea ce spun acum, din păcate, sunt lucruri pe care eu le consider adevărate și utile. Iar toate acestea se regăsesc și în cartea lui Robert M. Ersing, care se numește Zen and the Art of Motorcycle Maintenance. Este o carte pe care eu o recomand cu tărie oricărui motociclist și nu numai. Am hotărât să fac clipul de astăzi după ce am văzut un video postat de Tazmi, unde vorbea despre mersul de unul singur cu motocicleta. Am rezonat sincer atât de mult cu acel clip și a fost practic scânteia care a pornit discuția de astăzi. Însă, încă de la început vreau să menționez faptul că sunt absolut complet de acord cu ceea ce spune Tazmi în clipul ei. Pentru că și eu iubesc să merg singur cu motocicleta. Și sincer cred că în acele momente devii cu adevărat tu. Transcenzi cumva spre adevărata ta personalitate și te descoperi într-un mod incredibil, în timp ce motocicleta devine partenerul tăcut, care este mereu acolo în umbră să te susțină, gata de acțiune. Sentimentul de libertate este incredibil atunci când ești singur, undeva departe de casă, călare pe două roți. Aș putea zice aproape libertate absolută, însă singurul lucru care se mai apropie este zborul. Tocmai de aceea, cred că este aproape imposibil să găsești pe cineva care să rezoneze cu tine atât de mult și la un asemenea nivel, încât toată această senzație să rămână nealterată sau să fie mai bună. Nu am zis că este imposibil, dar este aproape imposibil. Pe mine personal, motociclismul m-a salvat. Chiar mi-a salvat viața atunci când eram într-un moment foarte greu și pentru o clipă scurtă era singurul motiv pentru care mai trăiam. Este ciudat cum un lucru ce e văzut de mulți ca fiind periculos și foarte riscant, pe mine m-a salvat. Nu a fost ușor și, sincer, am făcut foarte multe prostii și greșeli la început, unele chiar foarte periculoase. Însă, în anii ce au trecut, am învățat foarte multe și pot spune că viața, împreună cu motociclismul, m-au transformat în altceva și în altcineva, o persoană mai bună, tin să zic. Poate chestiile astea o să vi le povestesc cu altă ocazie. Acum, haideți să vorbim pe scurt despre avantajele de a merge singur cu motocicleta și, bineînțeles, și despre dezavantajele de a face acest lucru. Când vorbim despre avantaje, în primul rând, când mergi singur, poți să mergi în ritmul tău. Poți să te bucuri de 100% de plimbare și de potențialul ei. Poți să te trezești dimineața când vrei tu, pleci la drum exact când vrei tu, când ești pregătit, bineînțeles, să faci asta, oprești unde vrei și când vrei, mergi cu viteza la care tu te simți confortabil și mergi în stilul tău. Practic, faci exact ce te taie capul. Te poți bucura pe deplin de tot și de toate, pentru că ești actorul principal în filmul tău. Pe parcursul drumului, bineînțeles, pot apărea probleme, pot apărea momente superbe, la fel de ușor, și vei cunoaște oameni noi și toate experiențele te vor schimba, cu siguranță. Însă, lucrul acesta nu este pentru toată lumea și este perfect normal, pentru că, în general, omul nu este nomad. Este o creatură destul de socială, căreia îi place comunitatea și să mai fie înconjurat de încă cineva. Iar asta mă aduce cumva și la dezavantajele de a merge singur cu motocicleta. Primul mare dezavantaj este evident, ești singur, iar lucrul ăsta înseamnă că trebuie să te descurci singur, indiferent ce problemă apare. Dacă se strică motocicleta, trebuie să o repari singur, măcar cât să ajungi la cel mai apropiat oraș sau service moto. Bineînțeles, dacă acest lucru este posibil. Trebuie să mai ai ceva cunoștințe cât să ai grijă de tine în situații mai extreme. Dacă ai nevoie de ajutor cu ceva, partenerul tău care ar fi fost cu tine te-ar fi putut ajuta. De exemplu, dacă ți-ai pierdut portofelul, dacă ți-ai pierdut telefonul, bagajul sau cine știe ce, partenerul de călătorie te-ar fi putut ajuta în acea situație. Iar acum, sincer, trecem și la chestii ceva mai serioase și anume, dacă ai un accident și este cineva lângă tine care să te ajute imediat, șansele tale de supraviețuire cresc considerabil. Însă dacă ești singur și ai un accident pe undeva mai retras, atunci riști să te găsești, din păcate, în mijlocul unei mari probleme.
Dacă cineva la fel te vede singur într-un loc mai retras, ai șanse să se ia de tine, să te jefuiască sau mai rău. Însă dacă mai este cineva cu tine, atunci șansele astea mai scad. Bineînțeles, sunt multe alte lucruri care mai pot fi spuse atât pro cât și contra. Părerea mea este că toate aceste riscuri pot fi mitigate într-un fel sau altul, fie pot fi reduse semnificativ. Însă, ele tot există și este bine să fii conștient de ele mereu. Pe viitor, poate chiar o să prezint într-un clip felul în care eu încerc să reduc aceste riscuri menționate mai sus. Pentru că, personal, prefer mereu să călătoresc singur sau maxim cu încă o persoană. Este felul meu de a fi și așa îmi place să trăiesc, așa îmi găsesc eu liniștea. Iar în ultima vreme, prefer să merg încet și să mă bucur de plimbare, pentru că uneori este mult mai fain să te plimbi decât să ajungi la destinație.